Salutare! Florin Rogojinaru aici cu un nou video. Astăzi vreau să vorbesc despre o problemă cu care eu mă confrunt, poate și voi, fumatul. Știu cum m-am apucat de fumat, dar cum mă las. Și o să vreau să sun la numărul ăsta de pe pachetele de țigări, care ei spun că ne ajută. Tel verde, stop fumat. Cum ne-am apucat toți de fumat? Țigara la cafea, nu poți să bei cafeaua fără țigară, merg ca pumnul în ochi. Intră perfect. Sau, apoi țigara după o masă copioasă, mai ales când mănânci ceva nesănătos, un fast food, o shawarma, un Mac, cum intră țigara mână în mână cu un Coca-Cola, țigara la alcool, la băutură. Asta e mama lor, că aici când bei, uiți numărul țigărilor. Dacă la cafea bagi 2-3 până fugi la baie, când bagi alcool, uiți numărul lor, bagi pachetul. Eu cred că alcoolul te și face fumător. Sunt și acele dimineți grele după o seară de beție cu un pachet de țigări, când dimineața nici nu mai poți să simți fumul de țigară de la altcineva. Da, mai să fumezi tu, că vomit direct. Apoi sunt atâtea momente când fumezi, când trebuie să fumezi, când îți vine să fumezi. Nu știu, sunt momentele de maturitate, când zici că fumezi că ești stresat sau fumezi că ești obosit. După aia fumezi când ești fericit, fumezi când e altul fericit, fumezi când ajungi undeva. Știi că sunt acele momente, te dai jos din mașină, primul lucru ce faci? Îți aprinzi o țigară. Sau când pleci de undeva, e și acea vorbă, mai o țigară și mergem. Fumezi când îți e foame, fumezi când îți e sete, fumezi înainte de masă, că zici că nu mai mănânci atât de mult. Fumezi, dar când ne lăsăm de țigară? De ce suntem atât de dependenți de ceva ce știm sigur că ne face rău? Că eu, pentru filmarea asta, am și vrut să rup o țigară, dar parcă pare rău de ea, că mai bine o fumez. Hai să sunăm la numărul ăsta să vedem ce se întâmplă. Chiar îmi doresc să mă ajute cineva, pe gratis. Că așa pot să mă duc în farmacie să cer un ajutor, dar poate mă ajută cei de aici, pe gratis. Linia apelată este momentan ocupată. Vă rugăm reveniți. Da, cred că sunt super mulți care vor să se lase de fumat exact deodată cu mine și nu am audiență, nu prin linie. Adică atunci când eram mic sunam la Moș Crăciun pe toate. Linia apelată este momentan ocupată. Vă rugăm reveniți. The line is... Mai stau puțin și mai încerc. Da, vă rugăm reveniți. Linia apelată este momentan ocupată. N-am noroc. Cred că trebuie să mă duc la farmacie să dau eu bani. A 6-a oară poate cu noroc. Linia apelată este momentan ocupată. Poate merg variantele alea. Atunci când ai poftă de o țigară, bagi o bomboană sau gumă de mestecat, am mai auzit, dar nu prea merge cu cafeaua. Cum ar fi să mestec gumă mentolată și să-mi beau cafea? Nu merge. Încercăm. Linia apelată este momentan ocupată. Vă rugăm reveniți. Ce fac? Ce fac cu filmarea asta acum? De aici. O pot să n-arăt cu degetul ăsta. Să nu zică maică mea că n-am încercat. Asta e, n-a fost să fie. Dacă nu, eu am vrut să mă las de fumat. E tot ce am putut eu să fac. Aia, mă dau o țigară. Recunosc. Am făcut filmarea asta pentru mama mea. Eu am încercat. Da, uite, mama, n-a fost să fie, nu pot să mă las de fumat. Aia e, eu am încercat. Chiar m-am străduit. Nu pot să fac mai multe. Să le fac eu singur pe toate. Dacă tot i-am prins, nu închid. Abonatul nu răspunde. Vă rugăm reveniți. The customer you are trying Da, to call până acum a doesn't fost linie answer. ocupată, acum nu mă răspunde. Try Ce să again fac? later. N-am ce să fac mai mult. Nu pot să mă lupt singur cu boala asta a mea. 19 apeluri, mai încerc o dată. Abonatul nu răspunde. Vă rugăm reveniți. The customer O you să mă are duc la trying to farmacie. call doesn't Vedem, poate mă answer. ajută de acolo. Please try again later. Deci, până la urmă, tot trebuie să dau bani, trebuie să merg la farmacie. Aia e. O să revin.